ce în ce mai greu știm cum să ne orientăm. Știm din ce în ce mai rar ce este bine și ce este rău, ce să facem și ce nu. Nu știm ce să mâncăm și cât, nu știm de ce bem, nu știm de ce fumăm, nu știm de ce muncim prea mult și nu mai știm să comunicăm. Noi cu familiile noastre, pe care le iubim. Dar chiar dacă nu știm atâtea lucruri, efortul pe care îl facem este să încercăm. Să încercăm să răspundem la toate întrebările la care nu avem răspuns. Familia Oprea locuiește în Iași, într-o casă veche construită în perioada interbelică, destul de aproape de Palatul Culturii. Mirela și Ion au o singură fetiță, pe Monica. Niciunul dintre ei nu are studii superioare și amândoi au servicii grele, care se bazează pe munca fizică, grea. Muncesc 8 ore pe zi, de luni până vineri, serviciul meu normal. Muncesc la o firmă de curățenie. După astea 8 ore plec în altă parte, stau încă vreo 4-5 ore, tot așa la muncă, la călcat, curățenie. Trebuie să merg să fac și menaj în altă parte, din cauza că nu ne ajunge salariul. Din punct de vedere al sănătății, și Mirela și tatăl Ionuț suferă de tot felul de lucruri dureroase pe care până acum ei le-au considerat de fapt minore. Dar așa minore cum sunt, fiecare își aduce contribuția și sapă în trupul celor doi. Pot să încep cu picioarele, care sunt cele mai groaznice. Am niște pinteni la călcâi. Mă deranjează foarte tare, de la foarte mult stat în picioare. De la multă muncă, în general, dureri de spate foarte mari. Cel puțin în iarnă, prin februarie, am avut niște dureri îngrozitoare. Am muncit cu corset. Am muncit, că nu puteam altfel. Ce mă îngrijorează la soțul meu este problema lui cu nasul. Sforăie îngrozitor. Și am fost la control și mă găsesc cu deviație de sept. Cum s-a pus în pat, a dormit în secunda 2 și bineînțeles că începe cu sfărăit. Și sfărăie foarte tare și noi gata, trebuie să plecăm de acolo. Și mi-a dat niște pastile, mi-a dat niște picături, le-am făcut, și nimic, am fost toți fără. Din cauza asta nu dormim în aceeași cameră, eu dorm cu fetița, iar el doarme singur. Să mă uit că nu pot respira deloc și trebuie să stau cu gura deschisă. Câteodată chiar ne mai depărtăm, ne mai certăm din cauza asta, deci e o problemă foarte mare la noi. Noaptea este foarte chinuitor. Sfărăind așa de mult, creierul nu se odihnește bine. Și dimineața când mă trezesc înainte de a suna ceasul și pe la un moment dat, prin timpul zilei, mai ia somnul. Și el mereu e obosit. Și mai am cu ochii, mă stau la televizor, stau la calculator și nu mai văd bine. Ceață. Ce mă mai îngrijorează la el este la fel gastrita lui. Când mă enervez, mai fac așa, mă ia durerile și vine totul la sugul la gastric pe gât. Și atunci mă arde. Are momente când face și criză. Deci am avut acum câteva săptămâni, chiar au făcut criză de stomac. Nu știam, la servici stătea în 2. Nu a reușit să meargă la doctor să facă alte investigații. Că tot așa, sunt foarte costisitoare. Și nu am reușit. Și tratăm și noi așa, după cum știm. Manuela Udrea a terminat facultatea de medicină din București. Pasionată, și-a dorit întotdeauna să ajute și nu a renunțat să învețe mereu despre sănătate și despre oameni. Așa se face că acum ea știe să dea și un sfat competent pentru orice afecțiune a trupului, dar și, din fericire, pentru ale sufletului. Tea Haimoviț a fost întotdeauna fascinată de oameni și probabil, dacă ar fi ales să rămână în sfera teoretică a problemei, ar fi fost acum un antropolog celebru, dar nu a ales asta. A vrut să coboare printre ei și să îi ajute, nu să învețe ce e bine și ce e rău, să învețe că fericirea e mai aproape de noi decât credem. Manuela Udrea și Tea Haimoviț merg acum în Iași, în familia Oprea. Nu doar pentru a le face analizele, nu doar pentru a le recomanda tratamente, nu doar ca specialiști. Ele vin ca oameni pentru a învăța alți oameni să zâmbească, să trăiască și să se bucure de fiecare zi. Văd că ne așteptați cu cafea? Da, sigur. Am zis că veniți la drum lung, mâncare cu o cafeluță să vă așteptăm. Cu ce vă ajutăm? Să începem cu începutul. Suntem, să zicem, hai să nu zicem bolnaviori, așa. Câți ani aveți? 35 eu. 38. Probleme sunt începând de la picioare, cel puțin la mine, lucrând numai în picioare de atâția ani de zile, aproape 20. Ce înseamnă cuvântul problemă?
Mă dor tălpile, foarte tare, călcâiile, foarte, foarte tare, începând de dimineață până noaptea. Apoi nu mai spun cu burtica, o cistită tratată mereu și reapare mereu, dureri de burtă foarte mari. Acum vreo 10 ani de zile am stat în spital din cauza asta. Deci ai avut un diagnostic de cistită cronică De cistită și ai cronică. urmat un tratament îndelungat Cu antibiotice, sigur. care au fost pe cale orală sau intravenos? Intravenos. Sau intravenos. Deci înseamnă Intravenos. că a fost destul de serioasă treaba. Și de câte ori pe an revine? De 3-4 ori. Bun, deci asta am înțeles-o. Mai departe, problema cu picioarele. Dureri de oase, dureri de Nu, ce? mi-au crescut în talpă niște ciocuri. Ce e ciocuri? Niște crescături de cranți, cum ar veni, de osișoare foarte În mici. care zonă în talpă? Chiar la călcăi. Eu așa, dacă apăs acum, nu mă doare. Doar foarte, foarte vag. Dar cum am pus piciorul în pământ și mă ridic în picioare, le simt până în gât. Ai fost și la un consult de specialitate? Ai făcut ceva Nu, proceduri pentru acești pinteni? Nu, trebuiau să dăm niște bani și am zis că lasă că fac, luna asta și tot a Da, trecut. dar ești tânără, ai nevoie de sănătate ca să poți munci. În primul rând că și fetița este bolnăvicioasă și am Ați investit cu ea. prioritizat, Da, deci ea merge din otită în otită. Ai un diagnostic, este în evidență undeva la un medic orelist? Și a încercat ea să ne țină sub observație tot cu puncții, dar părerea mea este că sunt un pic dificile și puncțiile astea, că mereu când îi face puncții trebuie să-i facă anestezie și am ajuns la concluzia că au făcut atâtea anestezii câte n-am făcut eu cu soțul meu împreună. Câte anestezie a făcut? Deci am făcut de vreo 4 ori puncție, odată când i-a pus aeratoare și i-a scos polipii, deci de vreo 5 ori. Deci fetița la 4 ani are deja 5 anestezii generale. Da. Alte probleme? Mai am cu ochiul drept. Da, care ai un trebuie- pterygion, ca o pieliță, Da. care crește. Da, crește, da. Și te deranjează? Dacă mă stau atent mult la televizor, Da. Asta văd se ce- poate opera. Da, Deci, avem deviație de sept, sforăi, și cu spatele, coloana, la ridicături. Am o dureri mari, în zona rinichilor, așa, aici la coloană. e posibil că nu știi să ridici, că nu e poziția corectă atunci când ridici? Da, sunt momente când nu scap de mână. Nu, eu te întrebam altceva. E posibil că nu știi să ridici, că poziția Da, ta atunci posibil, când da. ridici, când faci Nu e unele mișcări, controlată. nu Da, e da. cea corectă, încât să știi să-ți menajezi coloana? E posibil? Da, este posibil. Te-a învățat vreodată cineva să ridici corect, să te apleci Nu, corect? nu. Cine te învață lucrurile acestea? Nu te învață nimeni. Și la tine? Și la tine e muncă fizică. Nu te învață nimeni așa ceva, doar din mers, să te înveți singur, să-ți faci tu poziția corpului, să faci munca la care ești pus. Și cu gastrita. Am descoperit-o în Italia. Așa. Cum lucrez eu? De exemplu, când fac fierul, stau mult aplicat și vine sugul ăla gastric și am arsuri foarte groaznice. Și tot timpul Reflux. spui- Deci Da. este o boală de reflux. Ionuț are, cred că, niște probleme destul de serioase vis-a-vis de gastrita asta cronică cu care a fost diagnosticat în Italia. gastrit? Cred că e mai mult de atât, poate fi și un ulcer chiar mai sus, la nivelul esofagului. O să-l ajut, o să-i fac o endoscopie. Cred că este necesar pentru a se stabili cu adevărat care este diagnosticul final. E un om care muncește, pune preț prea puțin pe sănătatea lui și are o fetiță care are nevoie de un tată. Iar Mirela, partea cu pintenii calcaneeni, pare a fi o boală din ce în ce mai serioasă la femeile care fac muncă fizică și stau mult în picioare. Poți să ajungi să nu mai poți merge deloc. Vom vedea ce vom putea face la clinică, pentru că se pare că ei n-au mai fost la analize de ani de zile. Concluziile parțiale au fost trase așa încât perioada de observație poate începe. Deocamdată în casa familiei Oprea, nu la părinți la serviciu. Tu ai vana, cada e în bucătărie? Da, din păcate. Pentru că avem un cumnat, fratele soțul meu, care stă cu noi și până își face el camera, i-am dat bucătăria, i-am oferit-o lui să-și pună un pat acolo și așteptăm să-și termine camera de făcut ca să ne mutăm bucătăria unde a fost. De câtă vreme folosiți în paralel bucătăria cu vana? Cam de un an de zile. De un an de zile așa folosim. Este aici un miros, Ciudat. este aici un miros ciudat, deși casa ta e curată. Nu știu, parcă simt așa că agită. Mi se pare mie? Nu, făcând și mâncare, se scurge și apa de la mașina de spălat, casa fiind și foarte veche, că casa are cel puțin 100 de ani. Când ajung acasă, este un miros ciudat în casă, miros de vechi, de umezeală. Ar trebui
o implicare la fel de profundă, așa cum a fost a celor care au construit casa acum 100 de ani, care fără îndoială că le-a fost greu, ar trebui să aibă și ei exact aceeași implicare și să se bucure de înălțimea casei, de poziționarea casei, să te bucuri de faptul că casa aduce niște beneficii pe care nici o clădire modernă nu ți-o poate da. Ce fac copiii aici? La ce se uită? La album de poze, Vreau să ți arăt ceva. Da? Uite, Ia! cum mă ținea tate. Și uite ce compuneam eu mânuțele mele mici. Și-ți place? Cum te ținea tati? Da. Tu ce faci, Ionuț? și vezi cafeluța, Câte cafeluțe bei pe zi? în jur de 2, 3, sunt momente când 4, 5. Bei și la servici? Da. Păi nu e cam mult? Realizezi că îți face rău cafeaua, da? Deci îți dă și arsuri. Arsuri și așa, o simt că mă apasă în piept. Totuși, cafea înainte de masă. Îți place așa să stai cu cafeaua tot timpul când faci câte ceva? Când stau la calculator, la televizor sau mai vine un muzafir, Da, deci trebuie să mai renunți la cafea, e spre binele tău. Consumul excesiv de cafea nu face decât să-i agraveze problema digestivă și se pare că este și un viciu, dar este și o plăcere. Ca în mai toate familiile și în familia Oprea, un rol decisiv în stabilirea problemelor de sănătate îl reprezintă aflarea alimentației acesteia. Ce mănâncă oare eșenii noștri și cât de sănătos? Facem cartofiuri prăjiți și niște pulpițe. Întâi le fierbem și după aia le lăsăm un pic și le rumenim. Ce ai pus pe ele? Am pus un pic de ulei, un pic de ulei, un pic de sare, piper și un cățel de usturoi. Iar apoi le punem în tigaie și le... Mâncați mult usturoi? La fiecare masă, mai ales Ionuț? Nu. Îi place să mănânce Da, usturoi? îi place foarte mult să mănânce și usturoi și ceapă și piperat, îi plăcea și sărat, mai continuăm așa. Dar el nu prea are voie. Da, nu prea are voie. Cartofii văd că îi prăjești, nu-i faci la cuptor. Facem și la cuptor, dar mai rar. Și cuptorul și argază fiind pe buterii se fac foarte greu, nu se fac la un aragaz normal. Și atunci preferăm să facem ori prăjiți, ori mai facem pire, fetița îi place foarte mult pire. Și da, când suntem foarte grăbiți, așa venim repede acasă, facem repede niște cartofiori și o bucățică de cărniță și repede mâncăm și... Totul se rezumă la lipsa de timp, lipsa de preocupare pentru sănătate. Asta mi se place foarte mult. Pe lângă că se fac repede, mi se plac și nouă și la fetiță. Mai combinați cartofii ăștia, cu ce mai îi combinați? Mai facem și câte un ochi. Și mănâncă și Ionuț? Da. Îi plac? Foarte mult. Cartofi prăjiți cu ouă prăjite. Da. Ceea ce nu e tocmai bine pentru el. Și mie îmi plac, ce să zic. Și ție. Da. Dar și tu trebuie să Da. și tu trebuie să mai scazi în greutate. Deci este Cu siguranță. important. De ce nu poți papuci aici? Că e gresie pe jos și ai spus că ai probleme cu coloana. Cred că din cauza asta și răcesc. Am văzut-o și pe fetiță că umblă de sculță, pe Monica. Deci este o casă veche, trebuie să umblați cu papucel sau cu un ciorăpel mai gros. Cartoful prăjit este foarte nociv atât pentru Monica, pentru că se pare că e mare amatoare de cartofi prăjiți, am constatat că îi plac foarte mult. În al doilea rând pentru Ionuț, în al treilea rând pentru Mirela, care este supraponderală și ea. Deci cartoful clar ar trebui scos din alimentația lor. Este recomandat cartoful, dar sub formă de suc natural de cartof, ceea ce e cu totul altceva și nu prăjeală. A doua zi dimineață, așteptați de doamna doctor Udrea, cei 3 membri ai familiei Oprea se prezintă curajoși la analize la clinica din oraș. Gata, ați ajuns? Bună dimineața! Bună dimineața! Ce faci, Moni? Spune-mi, Gata pentru recoltare? Da, sigur că da. Trebuie. Hai să mergem. Sigur. Pentru durerile de burtă, pe care Mirela le reclamă tot mai des, doamna Udrea i-a recomandat acesteia un consult ginecologic. Asta până vor fi gata analizele de sânge. Copii? Fetiță. Avorturi? 2. Avorturile au fost făcute la cerere? Da.
Durerile pe care spuneați că le aveți la nivelul abdomenului sunt de cât timp? De aproximativ 10 ani. Vă doare cum? În fiecare zi? O dată pe săptămână? Nu, sunt perioade, deci cam câteva zile, o dată la 2-3 luni. Și ați făcut vreun fel de tratament pentru toată chestia asta? Nimic? N-ați luat niciodată nimic? Am luat antibiotice pentru că știam că îmi trec cu un anumit antibiotic. 2-3 zile îmi trecea și mă opream. Din păcate, luatul antibioticelor câte 2-3 zile înseamnă că nu aveți doză completă și singurul lucru pe care îl obțineți este o ameliorare a durerii pe moment, dar între timp microbul pe care îl aveți, dacă îl aveți, devine rezistent și data viitoare nu mai reacționează. Și o să trebuiască, în principiu, pe termen lung, să luați antibiotice din 5 mai puternice, în doză din 5 mai lungă. Preferabil ar fi să nu luați niciun fel de antibiotice fără să vă vadă cineva și să aveți efectiv nevoie de ele. Acum, haideți să încercăm să vă vedem local consultul ginecologic și după aceea să facem și o ecografie, să vedem exact cum arată lucrurile și ce să faceți. Bine? Sigur. Lucrați în construcții dumneavoastră, asta înseamnă și soare și praf, da? Da. Terigenul acela este clar favorizat de expunerea la soare. Tratamentul este intervenția chirurgicală. Nu este ceva foarte complicat, n-ar trebui să vă fie frică sau să ezitați prea mult, pentru că pterigenul se extinde și se extinde spre axul vizual. Așa că e bine să vă operați înainte să ajungă în centrul corneei. Pentru că problemele lui Ion par cele mai complicate, Manuela Udrea a fost de părere să se înceapă totuși cu cele mai ușoare, așa ca să nu sperie pacientul. Așa că prima vizită a acestuia este la oftalmolog. Aveți nevoie și de ochelari. Dioptria este un pic mai mare la ochiul stâng decât la ochiul drept, dar oricum vorbim de o dioptrie mică. Ar trebui să îi purtați permanent. V-ar ajuta să vedeți ceva mai clar și ați obosi mai greu. Când intenționați să vă operați? Cu cât mai devreme, nu? Dacă vă operați, de exemplu, săptămâna viitoare, atunci după operație mai verificăm o dată. Da. Da? Și vi faceți abia după ce vă operați de pterigion. Dacă acest lucru se va întâmpla săptămâna viitoare, dacă intenționați să amânați un an, atunci ochelarii faceți mâine. Da. În urma ecografiei și a consultației, lucrurile nu stau foarte bine, dar nici chiar rău. Este vorba despre o boală inflamatorie pelvină, o chestie cronică care s-a instalat în urma repetatelor episoade acute tratate incorect. Și ar trebui doar un tratament de 10 zile cu un antiinflamator și de evitat categoric aceste scheme de antibiotic de 2-3 zile și antibioticul ales fără niciun criteriu medical, pentru că nu fac nimic bun. La 1,64 m, Mirela are 78 de kilograme și chiar dacă ei nu îi se pare mult, doctorul Udrea știe că aceasta nu este în regulă, așa că următorul medic specialist la care se merge este un endocrinolog. Aparatul se ține cu degetele mari deasupra și cu mâinile întinse o să măsurăm masa grasă și indicele de masă corporală și avem rezultatele: 41,6% de grăsime și indicele de masă 30,5. Normal trebuie să fie sub 25, iar când depășește 30 este un exces de masă grasă periculos pentru sănătate și noi punem diagnosticul de obezitate peste 30. Obezitatea este una dintre cele mai frecvente probleme de sănătate. 1 din 2 adulți în țara noastră este afectat de obezitate și mulți dintre pacienți nu își dau seama de această problemă. O altă problemă care ne interesează este să evaluăm riscul cardiovascular și atunci facem o măsurare a circumferinței abdominale. Da? Și o să măsurăm, ridicați un pic bluzița, atâta. Vedem aici, este 99 centimetri. Trebuie să vă spun, legat de această măsurătoare, că este o măsurătoare foarte importantă, care este în directă legătură cu bolile cardiovasculare, cum ar fi infarctul de miocard, riscul de infarct de miocard, și acest indice trebuie să fie sub 88 de centimetri. Riscul cardiovascular, așa cum ți-a spus doamna doctor, înseamnă risc de a face hipertensiune arterială, de a face dislipidemie, care înseamnă colesterol crescut, trigliceride crescute, tot ceea ce înseamnă grăsimi în sânge, pe organe, predispoziție de a avea un ficat gras, de a face diabet zaharat, deci tot ceea ce ține de partea
metabolică. Pentru acest moment al consultației pot să vă spun că aveți obezitate de gradul 1, este la limita de jos, și pentru că mi-ați spus că aveți și dureri de coloană, o examinare a densității mineralo-osoase, DEXA, este bună pentru a ne alămuri dacă problemele sunt de aici sau nu. Dacă ținem cont că obezitatea este o boală cronică și tratamentul este de lungă durată, toată viața. Când vom înțelege că acesta înseamnă schimbarea obiceiurilor pe toată viața, nu vom avea probleme de greutate. Problemele pe care Ion le are cu respirația sunt din categoria celor pe care oamenii le tratează cu un "lasă că merge și așa", dar nu și Manuela Udrea, care decisă îl duce pe Ion la orelist. Gura mare, trageți aer. Așa, da. Vedeți și o scurgere, simțiți? Niște salivă să scurge din spatele nasului pe gât. Aveți senzația să dregeți vocea tot timpul? Da. Deci din nas, în loc chiar să curgă încetul cu da. încetul, să umezească nasul, să curățe aerul pe care îl respirăm, să adună în fosele nazale și în momentul în care se umple prea mult fosa nazală, secreția plonjează prin spate în gât. Secreția asta se datorează rinitei cronice, da? O inflamație a mucoasei nazale. O să trească făcut un tratament, am înțeles că... Am făcut atunci și am ținut, pe nu am mai ținut. Bun, haideți să mai vedem și urechea. Sfărăitul este adesea tratat în glumă. Când se vorbește despre el, lumea se gândește la celebra scenă a lui Toma Caragiu din Operațiunea Monstru. De fapt, nu e chiar așa. Uneori, sfărăitul trebuie tratat ca atare de un specialist orelist. Cel puțin până când avem rezultatul radiografiei, o să reia lavajul cu soluție salină. Deci doamna doctor a făcut primul pas și va trebui să revii cu radiografia de sinusuri ca dânsa să vadă care sunt pașii următori. Doamna doctor, pentru sfărăit se poate face ceva? Sigur că da, dar în primul rând trebuie să rezolvăm obstrucția asta nazală, deci nasul înfundat, da? După care este necesar și un consult de pneumologie, pentru că ceea ce aveți dumneavoastră este posibil să fie un sindrom de apnee în somn. Respirația se oprește câteva secunde sau până la 1 minut. În timp poate să îmbolnăvească și inima și plămânul și atunci trebuie abordat așa din două direcții. Pe de o parte oreleu cu obstrucția căilor respiratorii superioare și de verificat și plămânul. Pentru un copil de 5 ani, Monica are prea multe probleme de sănătate și cum nu a venit până la clinică doar pentru a-și însoți tatăl, trece și ea acum la un consult. Problema fetiței poate să se transforme într-o problemă gravă, pentru că poate apărea hipoacuzia de transmisie, deci o pierdere a auzului, da? Care poate fi de multe ori iremediabilă. Închide gurița și suflă înăuntru, ca și cum ai umfla un balonaj. Poți? Da? Așa. Astea sunt exercițiile. Monica, da? Deocamdată nu insistăm cu ele pentru că trebuie să se retragă un pic polipul ăla ca să aibă loc aerul să pătrundă în trompa lui Eustachiu. Deci trompa lui Eustachiu în partea de jos este acoperită de polipașul, de vegetația adenoidă, da? După ce acest polipaș o să se retragă, atunci o să înceapă să funcționeze trompa. Spuneam mai devreme că sănătatea cea mai afectată pare a fi cea a lui Ionuț. Gastrita de care el știe, dar pe care nu prea o ia în seamă, poate oricând să se agraveze. Acesta este motivul pentru care Manuela Udrea îl trimite pe acesta la un medic specialist, la gastroenterologie. Boala asta de reflux este foarte frecventă. Ea, în general, este o boală benignă care nu dă complicații, dar la unele persoane poate să dea complicații chiar până la cancer. Prin refluxul ăsta, pentru că se arde partea inferioară a esofagului, se formează o esofagită, adică o inflamație a esofagului, care poate duce în timp chiar la cancer esofagian. Frecvența de apariție nu este mare a cancerului esofagian, dar poate să existe. Ca să văd eu dacă boala de reflux este
importantă și afectează esofagul, ar trebui să văd esofagul prin interior. Da? Deci aș vrea să facem un examen endoscopic digestiv superior. E ora cam înaintată, examenul ăsta se face pe nemâncate. Dumneavoastră când ați mâncat? Aseară la ora 7. Bun. Deci înseamnă că putem să facem un examen endoscopic digestiv superior, da? Așa se face că la 35 de ani Ion are parte pentru a doua oară de o endoscopie și chiar dacă pare cam speriat, trebuie să se conformeze. Oricum, pericolele vin în absența medicilor, nu în prezența lor. O să vă fac întâi o anestezie locală cu xilină, da? Este spray cu xilină, cu lidocaină și dumneavoastră înghițiți, da? 3 pufuri și înghițiți. Gurița mare, înghițiți. Așa. Domnul Oprea, da? Vreau să stați relaxat, respirați liniștit. Vă pun această piesă ca să protejăm aparatul. Deschideți gura, închideți gura. Bun. Stați relaxat, da? Dacă e ceva, ridici mâna, da? Respiră, domnul Oprea, respiră, te descurci bine, înghite, domnul Oprea. Bravo, asta a fost cel mai greu. Am ajuns în esofagul dumneavoastră, domnul Oprea, da? Aveți aici un ulcer esofagian, ceea ce înseamnă că eu o să vă dau un tratament mai lung. Aici am ajuns la capătul inferior a esofagului, care se cheamă cardia, și intru în stomacul dumneavoastră, da? Sunt în stomacul dumneavoastră, domnul Oprea, și este bine. Lichidul de secreție, că n-ați mâncat, acidul se secretă în continuu. Un pic să văd și bulbul duodenal. Vă descurcați de minune, sunteți foarte cu minte. Bravo, asta a fost o gastrită aveți. Mă retrag și aici este esofagita și domnul are într-adevăr un ulcer esofagian. Aici. Se vede foarte bine la ora 12, da? Ulcerul esofagian. Nu are o boală de reflux gastroesofagian simplă, are o boală de reflux gastroesofagian complicată. Complicată cu un ulcer esofagian. Asta înseamnă că acidul care a ajuns din stomac în esofag a produs acolo un ulcer, adică o lipsă de substanță la nivelul esofagului inferior. Dacă nu se tratează, acest ulcer poate evolua spre două complicații pe care eu i le-am spus și domnului, respectiv stenoza esofagiană, adică se vindecă cu cicatrice, cu fibroză și vă îngustează porțiunea inferioară a esofagului, da? Făcând alimentația greoaie, și cealaltă complicație este esofagul Barrett, numim noi, care duce în timp la cancerul esofagian. Dumneavoastră trebuie să vă schimbați un pic stilul de viață, pentru că boala asta este o boală pe viață, da? Trebuie obligatoriu să scădeți în greutate, să evitați consumul de alcool și băuturile carbogazoase, să excludeți grăsimile, prăjelile, mesele trebuie să fie fracționate, nu mâncați mult deodată ca să nu vă creșteți presiunea în stomac. Cele mai nocive, să spun așa, care acționează prin relaxarea sfincterului esofagian inferior sunt cafeaua, alunele, ciocolata. Deci aceste lucruri trebuie să le evitați. De asemenea, puteți să dormiți pe un plan înclinat, cu patul un pic mai sus. Da? Nu cu pernele, trebuie căpătuiul patului ridicat. Tratamentul o să conste în medicamente care vă inhibă secreția acidă. Nu mai trebuie să vină nicio picătură de acid pe acel ulcer până nu se vindecă. Vizita la clinică s-a terminat și rezultatul analizelor este și el gata. De acum încolo, doctorul Udrea știe ce are de făcut, dar înainte trebuie să explice familiei de ce afecțiuni suferă fiecare. Să începem cu Mirela. Da. Rezultatele analizelor de sânge sunt bune. Nu ai probleme. La asta mă gândeam cel mai mult, că nefăcându-le de atâția ani, mă gândeam... Da, atât la sânge cât și la urină stai destul de bine. Și cu colesterolul, să înțeleg. Și cu colesterolul, și cu glicemia. Asta este doar așa un bilanț. Da. Pentru că dacă ne gândim mai departe, ceea ce trebuie tu să faci de acum încolo este în primul rând regim, pentru că obezitatea înseamnă un diagnostic, înseamnă o problemă, chiar dacă analizele de sânge nu arată că sunt probleme la nivel metabolic, sistemic, da? Da. Bun, să trecem mai departe. Ionuț, la sânge ai un sindrom inflamator care se reflectă în simptomatologia ta vis-a-vis de durerile de coloană, tot ceea ce ține de partea osteoarticulară.
Dar nu e grav, nu? Nu este grav, dar totuși trebuie să ții cont de mediul în care lucrezi, să nu stai în umezeală foarte mult. Aici, în casa voastră, este un grad de umiditate. Deci toate trebuie gândite și coroborate în așa fel încât dacă peste un an de zile această analiză apare la fel de crescută, să mergeți amândoi la un tratament balnear, să începeți să vă mai reparați până nu e prea târziu. Osteoarticular înseamnă în zona oaselor și în zona articulațiilor, adică exact ce ai tu mai multă nevoie atunci când depui muncă fizică. Durerile pe care le-ai avut atâția ani înainte au fost simptomele, iar acum deja se regăsesc în analizele tale. Dacă tu le vei trece cu vederea, toate aceste lucruri mici, fără să te oprești la fiecare și să vezi cum este corect și mai bine să le faci, s-ar putea să te trezești cu această valoare mult ridicată și atunci deja va fi vorba de tratament, nu de prevenție. Merg înainte și trebuie să urmez tratamentul prescris. La Monica i-a ieșit o infecție urinară cu Escherichia coli. Este o bacterie care se cantonează la nivelul peretelui intestinal, dar și arată și o infecție urinară. Da? Pentru copii există tratament, deci nu neapărat antibiotice, maceratul glicerinic de merișor și merișoarele, care sunt fructe, și să încercăm varianta asta pentru că totuși a avut prea multe antibiotice și totuși din ceea ce am discutat și la orele, din păcate fără rezultate și problema se cam agravează. Acum am înțeles, după toate analizele și ale mele, și ale soțului, și ale fetiței, că avem o problemă. Trebuie cumva să încercăm, așa, din puținul nostru care îl avem, să ducem o viață mai sănătoasă. Știu că este greu, dar încercăm pe cât posibil. Dacă lucrurile stau mai prost decât ar trebui, e semn clar. Ceva trebuie schimbat. Dar ce? Iar răspunsul la acest ce îl știu Manuela Udrea și Tea Haimoviț și îl comunică familiei. Să începem cu partea de regim alimentar, care este valabil atât pentru Mirela cât și pentru Ionuț. La tine, Ionuț, nu-ți mai poți permite gusturi exotice, însemnând iute, acru, ardeiat. Da, ardeiat, deci tu nu-ți mai poți permite așa ceva. Să nu mai vă abateți de la acel regim, pentru că... Mergem înainte cu el. Da. Odată ce mă apuc de acest regulament, merg până la capăt. Important, sănătatea mea, copilul, să aibă un tată sănătos, apt de muncă și să se bucure și de mine și de mamă. Este important ca cea mică, Monica, să poarte ciorăpei în casă pentru sănătatea ei de viitoare adolescentă. Noi știm, dar noi îi dăm și ei de jos. O să trebuiască să porți papucel în casă, da, în așa fel încât să fie o domnișoară care să nu aibă probleme mai târziu. Mami va face la fel cu tine, să fiți aportate. Și tata meu. Și tati. Va trebui să verificați și să stăpâniți domeniul umidității din casă. Aveți și foarte multe lucruri puse în casă, puse pe pereți, să fie un mediu sănătos în care să vă creșteți copiii. Ar trebui să găsiți timp și să petreceți timp cu copilul în aer liber. Să alocați timp și pentru divertisment. Sunteți tineri, să mergeți eventual să dansați. Am fost dansatoare la viața mea, mie mi-a plăcut să dansez de orice gen. Dar Ionuț, greu îl prindeți la dans. Da, și eu în stilul meu, ea în stilul ei și ne descurcăm. Când eram adolescent nu exista să nu fiu în discotecă. Eu intenționez să mai fac niște investigații cu voi la clinică, să aveți o concluzie a unui medic specialist ortoped legat de problemele voastre de coloană. Da. Așadar, acum o nouă vizită la clinică este necesară, cea anunțată încă din ziua precedentă de doctorul Udrea, pentru că, într-adevăr, cu coloana nu e de glumit. E un test simplu în care o să stați dumneavoastră întinsă pe masă acolo, aparatul o să vă scaneze și în final o să ne spună dacă intrați în valorile de osteoporoză sau nu. Da. Adică dacă e o demineralizare a osului. În momentul în care osul începe să se degradeze și are un risc de fractură foarte mare. E o afecțiune care nu doare, nu se simte, decât atunci când se fac fracturi foarte ușor. O să stați întinsă și scanarea o să țină în jur de 4 minute, 5 cel mult.
Testul continuă, iar Mirela stă cu minte să fie examinată. Până la urmă, ce contează pentru ea este verdictul dat de medic. Rezultatul este foarte bun, sunt valori normale, nici măcar osteopenie, ceea ce e foarte bine. Deci înseamnă că durerile mele de spate sunt doar din cauza statului în picioare, probabil, din cauza oboselii. Și a greutății. Da. Să nu uităm. Da. La Mirela, testul a ieșit bine. În ceea ce îl privește pe Ion, doctorul Udrea a mai cerut o radiografie pentru ca lucrurile să fie clare și în privința sciaticii acestuia. Imaginea este foarte clară, se observă pensare între corpul vertebral L4 și L5. Spațiul este mult mai îngust între acești doi corpi vertebrali față de cel de deasupra. Da. Și la fel pentru L5S1, unde există și pensare posterioară. Aici apare conflictul care vă dă dumneavoastră dureri pe sciatic. Coloana vertebrală este rectilinie și asta este un lucru bun. Curbura lombară este respectată și asta este bine. Deci boala dumneavoastră este încă la început. Deci poate fi tratată. Sigur, poate fi tratată și asta vă va scuti de episoade dureroase mai târziu. Întotdeauna, orice obiect greu ridicați, încercați să vă mențineți coloana rectilinie. Adică drept. Da. În momentul în care ne aplecăm să luăm un obiect greu de jos, nu ne aplecăm așa. Ne îndoim genunchii și ne aplecăm ușor, menținând coloana lombară dreaptă. Și apucăm așa. Da. Asta automat o să vă diminueze și greutatea obiectului respectiv, dar vă va proteja și coloana. Iar al doilea lucru pe care vi-l recomand din start este să încercați să purtați un lombostat, o orteză lombară. Are un brâu pe care nu-l poartă decât ocazional. La câte afecțiuni are Ion, tratarea acestora prin metode alopate, adică prin medicație multă, implică anumite riscuri, așa încât o altă opțiune este aplicarea unei metode alternative. Ați auzit o dată de terapia Bauer? Constă în niște manevre extrem de delicate, dar foarte eficiente și este complet neagresivă pentru dumneavoastră și care reușesc să echilibreze corpul și să-l readucă la starea lui de bine, primordială. Este vorba de legătura între minte, trup și suflet. Da. Corect. Manevrele, să știți că sunt extrem de fine și chiar dacă vi se va părea că nu este mare lucru, veți observa ce modificări profunde induc aceste manevre. Vă rog să faceți un inspir profund, expir, inspir, expir. Vi s-a părut greu? Nu. Vă doare? O tentă. Dumneavoastră veți decide dacă vă încântă acest mod de terapie sau nu. Eu zic că da. Mă bucur. Cât despre Mirela, a venit momentul ca și ea să afle ce e de făcut în privința afecțiunii de la călcâie. Radiografia este mai mult decât clară și sugestivă. Aveți la ambele calcanee, pinten-calcanean. În afară de această problemă, eu observ radiologic și oarecare deformare a picioarelor, în sensul unei curburi exagerate. Știați de această problemă? Da, simt. Pintenii calcaneeni sunt niște excrescențe osoase care apar pe fața plantară a călcâielor și care se datorează de foarte multe ori unei predispoziții, dar sigur și efortul fizic contribuie foarte mult la apariția acestei boli. Va trebui să luați în calcul o rezolvare chirurgicală, care sigur va soluționa definitiv problema. Trebuie să purtați până la momentul chirurgical un talonet special, deci ca un fel de călcâi, ca o pernuță, care se introduce în încălțăminte. Se recomandă o încălțăminte cu o talpă elastică, a dumneavoastră pare foarte dură și nu este bună. Ideal este încălțămintea cu un toc de 3-4 cm, dacă se poate mai lat, care să preia uniform presiunea de la nivelul calcaneului. Deci nici într-un caz toc cui. Timpul trece, toate analizele și investigațiile au fost deja făcute, așa încât clinica poate fi lăsată în urmă. Doar clinica, pentru că Ion și Mirela trebuie să mai învețe. Am venit să cumpărăm ceea ce este nevoie pentru sănătatea voastră și ceea ce aveți voi nevoie să introduceți în alimentație. Da? De exemplu, merișorul. Pentru Monica este bine să consume atât fructe de merișor,
zilnic, o perioadă, cât și tratamentul pe care eu o să îl dau cu maceratul glicerinic de merișor. Ție îți place foarte mult să mănânci condimentat. O să încercăm totuși să înlocuim usturoiul, ceapa cu un alt condiment care se numește turmeric, folosit în bucătăria orientală, să-l folosești pe friptură. Da? Este un antioxidant natural și are rolul de a ajuta și partea digestivă. O să încercăm totuși să găsim și o variantă pentru tine, să înlocuim cafeaua. M-am gândit să găsim cafeaua de cicoare, poate ați auzit de ea, se macină rădăcina de cicoare și se prepară și este în combinație și cu orz. O să încercăm să luăm și niște ceaiuri, ceaiul de gălbenele, care este foarte bun pentru protecția mucoasei orofaringiene, deci te ajută și pe partea orele, dar și pentru partea gastrică, da? Avem și ceaiul de cicoare. Planta în sine are rol de a regla digestia, deci de a influența secreția bilei și de a curăța puțin ficatul, deci partea asta de hepatobiliar, și asta te poate ajuta și pe tine, fiind mai supraponderală, să consumi 1-2 căni pe zi. Și vom merge să luăm și un ulei esențial de brad cu care vom face niște inhalații pentru a dezobstrua căile tale mucofaringiene, da? Da. Ajunși acasă, Ion și Mirela mai au parte de una din ultimele lecții. Pentru că familia este atât de îndrăgostită de cartofi, atunci doamna doctor îi învață să consume cartofi. Este foarte indicat ca dimineața, când te scoli, să îți prepari un suc de cartofi. Îți curezi 3 cartofi și îți dai prin răzuitoare. Dacă ai blender, este și mai bine, dar sucul de cartofi repară ulcerul, da? Da. Mai mâncăm din când în când, așa, când trebuie să fac eu cartofiori, mai mâncăm câte o bucățică de cartofiori crud, așa. Valoarea terapeutică a cartofului constă în suc. Asta este ca o cură pe care tu trebuie să o faci timp de 1 lună, 2. Nu m-am gândit niciodată să beau suc de cartofi, dar cu ocazia asta am să-l consum. Iar aici avem uleiul de brad pentru a învăța să faci inhalații. În fiecare seară îți fierbi apă și pui câteva picături, 5-6 picături, un prosop pe cap și stai acolo și ca să te ajute să respiri mai bine și să dormi mai bine. De-aia am spus să faci seara, pentru că seara te ajută să te relaxezi și te ajută să-ți dea drumul la căile aeriene superioare. Hai să vedem acum cum e cu sucul de cartofi. Da. Gustă? Spune dacă îți place. E băubil. E băubil? Sigur. Nu deranjează, nu îți dă o stare de vomă sau de alte... Este băubil. Între timp, Tea nu a stat degeaba, așa că Mirela și Ion au parte de o ultimă surpriză cadou din partea acesteia. Eu v-am cumpărat unul, dar voi ar trebui să aveți un aparat din ăsta, cam în fiecare cameră. Umiditatea la voi în casă este ceva care se simte, înțeapă în nări. Hai să ne uităm, este 38, mai devreme era 40%, la o temperatură de 26 de grade. Cât trebuie să fie temperatura în casă? 22 de grade. Aceeași temperatură în toate camerele? Cât trebuie să fie în dormitor? Ziua 20, noaptea 18 grade. E indicat, dar nu... Mirela, răspuns de... Uite, mai da gata. Bun. Are legătură temperatura cu umiditatea? Are, sigur că da. Cu cât se ridică mai mult temperatura, cel puțin în dormitor la fetiță, se ridică și umiditatea. Știți voi ceva, dar nu știți până la capăt. Hai să începem. Deci, umiditatea este în perfectă concordanță cu temperatura și presiunea aerului. Deci ele merg mână în mână. Umiditatea optimă într-o casă, indiferent de ceea ce se spune, trebuie să fie undeva între 30 și 50%. Bacteriile se transmit mai greu. Așa cum aveți voi în casă undeva la 50, nu ar trebui să fie o problemă. Problema în casa voastră începe, și chiar este o problemă, draga mea, când aveți umiditate de 90%. Ce v-ar putea ajuta sunt foarte multe flori. Am văzut că și la geamul ăsta și la geamul celălalt aveți flori. Ar trebui flori mai înalte, ele absorb dioxidul de carbon și îl transformă în oxigen. Este o casă care are nevoie de oxigen. Deci această cameră unde, uite, deja simt în nări și simt în gât,
simt iuțeala. Această cameră trebuie să fie deschisă în permanență. O altă modalitate de a scoate și de a mișca aerul este ventilator. Dați drumul la un ventilator, camera este înaltă, slavă cerului, mișcați aerul în casă, pentru că dacă nu-l mișcați, el se așează, se transformă în condens, se transformă în praf, în cremă de aia de praf, care o vedem acolo sus pe țeavă. În fiecare primăvară, iei cădoară, nu ți-e greu să iei o mână de var și văruiește-ți casa, primenești casa, înlături microbii din casă. Locuiți într-o casă și sunteți veșnic bolnavi, puneți-vă niște semne de întrebare. Faptul că nu vezi umiditatea nu înseamnă că ea nu există. În cea de-a 4-a zi, familia Oprea rămâne singură. După alte 3, în care au tot primit sfaturi, trebuie ca și ei să demonstreze că au învățat ceva. Hai să-ți spună mama sosețica asta, așa, să ne obișnuim de acum, mami, stăm cu sosețele în picioare, că răcim, suntem fete, da? Da, promiți? Da. Dacă tu promiți și eu, da? Da. Ok, să-ți dau un pic de iaurțel cu merișor, cum ne-a învățat doamna doctor? Un pic mai târziu. Un picuț? Un picuț să-ți dau atât, da? O guriță! Doar o guriță, mama, hai să gustăm să vedem cine a prescris doamna Manuela. Este iaurțel, mama, cu niște fructe, care se cheamă merișor. Nu mai vreau. Încă una, ia să vezi tu ce o să ne facem noi sănătoase ca să putem să mergem la balet, mama. Mami îți arată după aceea punguța să vezi tu ce frumoase sunt merișoarele alea. Hai, încă una și gata, da? Da. Da, da. Uite că iau și eu. Ia să vezi. Aoleu, ce e bune, mama. Nu mai vreau. Ne facem o pauză și când or să-ți mai fie fomiță, mai păpăm, da? Sigur că da. E rândul tatălui să arate că și el știe ce are de făcut. 6, 7. Gata. Pune capacul. Ce miros. De brad. Bagă capul acolo. Așa. Trebuie să faci asta cam un sfert de oră. Ce faci, tate? Stă cu capul acolo. Azi nu mai spune, e noaptea. Să doarmă și el bine, să odihnească, mami. Cum te simți? Cum simți acolo? Simt până în creier. Simți până în creier? Asta înseamnă că e foarte bine, înseamnă că o să dea roade. Voi de ce vă țineți de nas? Că miroase găină. Nu miroase, mama, găină, miroase a brad, mama. Eu, miroase oribil. Seara, Manuela, Udrea și Tea se reîntorc în casa familiei Oprea, să vadă cum s-au descurcat cei 3 în lipsa lor și să facă pentru ultima dată în Iași un bine. Cred că am venit cu lucruri noi. Dacă le luați ușor, vor intra cu un plus în viața voastră. Logic. Important e să vă doriți și să faceți pași, da? Sigur că da. Sunteți pentru noi episodul 10, una dintre cele mai pozitive familii pe care noi le-am întâlnit. Nu vă dați bătuți. Nu, nici într-un caz. În niciun caz. În primul rând avem îngerașul. Dar și ea trebuie să fie un cooperantă, pentru că este un copil. Facem noi tot posibil. Este un copil care are potențial. Copilul nu trebuie să simtă slăbiciunea voastră, trebuie să vă simtă puternici din punct de vedere a tratamentului medical pe care îl aveți dreptate. Sunt lucruri de care va trebui să țineți cont și nu sunt lucruri banale, sunt lucruri importante. Voi le-ați tratat banal, luați-le în serios, că uneori se pot întâmpla și lucruri grave. Din tot sufletul dorim să punem în aplicare tot ce ne s-a spus, pentru că sunt pentru sănătatea noastră și mai ales că trebuie să creștem un copil și dacă nu suntem noi sănătoși, nu reușim. Clinica la care lucrez vă oferă aceste carduri pentru a vă face o reevaluare a stării de sănătate până la sfârșitul anului. Mulțumim! Aveți fiecare câte un card, deci puteți să vă faceți fiecare câte un set de analize, da? Încet, încet, luăm pas cu pas și pentru mine, și pentru Ionuț, și pentru Monica, să încercăm să ducem o viață mult mai sănătoasă. Am realizat că sunt mai bolnav decât păream. Și chiar mă bucur că doamna doctor Udrea și cu doamna Tea a venit pe la noi și ne-au ajutat în acest caz. Oameni simpli, dar cu frica lui Dumnezeu, care ne-au trasat poate și pentru noi niște învățăminte și cred că Iașiul mi-a deschis un apetit pentru a mă reîntoarce. O familie cu dorință de schimbare și care
Așa cum le-am spus și lor, nu se opresc în stațiile mici ale stării financiare. Este ok să fii menajeră, este ok să lucrezi în construcții. Chiar dacă este muncă fizică grea, societatea nu poate exista fără aceste meserii. Și ies de aici cu un sentiment de împlinire. Nu puteam găsi o familie mai bună decât familia Opra de la Iași. Pentru episodul 10. Da, ei au dovedit că munca înnobilează omul și bunătatea lor și deschiderea către nou chiar mi-au deschis sufletul.